Egipt, Giza. Marea Piramidă este una dintre cele mai misterioase construcții de pe pământ. Este singura minune a lumii antice care a supraviețuit până azi, dar continuă să stârnească nenumărate întrebări despre felul în care a fost ridicată și despre scopul ei real. Încă de la primele cercetări asupra Marii Piramide din Egipt, oamenii de știință au rămas fascinați. Structura ei ascunde secrete matematice uimitoare, iar fiecare măsurătoare pare calculată cu o precizie desăvârșită. Nu doar că designul său intrigă, dar și amplasarea exactă a piramidei stârnește mister și curiozitate în rândul egiptologilor din întreaga lume. Marea Piramidă, aliniată cu o precizie uluitoare față de nordul geografic, cu o abatere aproape invizibilă. Nici o altă structură de pe pământ nu se apropie de o asemenea exactitate. Privește această aliniere și realizezi cât de aproape este de nordul perfect. Dar adevărata fascinație începe când privim înapoi în timp. Axa Pământului se schimbă încet, un fenomen pe care oamenii de știință îl numesc precesiune. Și astfel, dacă alinierea s-a schimbat vreodată, este posibil ca Marea Piramidă să fi fost și mai precis orientată spre nord în momentul construirii sale. Dar Marea Piramidă nu este remarcabilă doar prin orientarea sa perfectă către punctele cardinale. Amplasarea ei pe pământ pare de asemenea deliberată. Dacă trasezi un cerc mare pornind de la piramidă prin direcțiile cardinale și intercardinale, vei descoperi ceva uluitor. Aceste cercuri trec prin mai mult teren continental decât orice alt punct de pe planetă. Încă de la primul studiu precis realizat în 1925, matematicienii și cercetătorii au descoperit conexiuni și mai profunde. Informații geodezice, adică legate de măsurarea și reprezentarea Pământului, sunt codificate în designul său, ascunzând secrete care continuă să fascineze și astăzi. Marea Piramidă, construită cu un nivel de sofisticare tehnologică care depășește orice am fi capabil să realizăm astăzi. Inginerii antici nu foloseau inciul pe care îl cunoaștem, ci cubitul, o unitate de măsură care le permitea o precizie incredibilă în fiecare piatră, în fiecare detaliu al construcției. Ceea ce face cubitul cu adevărat fascinant este legătura lui cu Pământul. Este exact o parte din 25 de milioane ale diametrului polar al Pământului. Distanța de la polul nord la polul sud, împărțită în 25 de milioane de părți. Fiecare cubit folosit de constructorii Marii Piramide respectă această proporție perfectă. Dacă privim lungimea Marii Piramide la baza sa, la colțurile exacte ale structurii, descoperim ceva uimitor. Ea măsoară 365 cubi piramidali. Ea reflectă exact numărul de zile dintr-un an pe Pământ, până la un sfert de zi. Măsurătorile lungimii și lățimii perimetrului Marii Piramide corespund exact unor fracțiuni din măsurătorile latitudinii și longitudinii de la ecuator. Dacă le extindem la scară, descoperim ceva uluitor. Marea Piramidă corespunde direct circumferinței ecuatorului, precum și distanței de la ecuator până la pol, transformând monumentul într-un adevărat model la scara al emisferei nordice. Recent, grație tehnologiei satelitare, cercetătorii au descoperit o formulă avansată ascunsă în designul Marii Piramide. Coordonațiile exacte ale monumentului dezvăluie ceva uimitor. Secvența numerică a acestora corespunde perfect cu viteza luminii în spațiu, măsurată în metri pe secundă. Este doar o coincidență sau o dovadă a geniului incredibil al constructorilor antici. Valea Regilor, Egipt. Taj Mahal, India. De-a lungul lumii, descoperim situri de înmormântare spectaculoase, care datează de mii de ani. Conform cercetătorilor, aceste locuri reprezintă odihna finală a marilor conducători ai trecutului. Dar oare aceste locuri ar putea avea un scop mai profund, poate chiar extraterestru? De ce au fost construite cele mai masive monumente cu mii de ani în urmă? Conform textelor și tradițiilor antice, aceste cunoștințe le-au fost transmise strămoșilor noștri de către zei. Dacă singurul scop al mormintelor ar fi fost doar să adăpostească morții, atunci de ce aproape toate sunt legate de idei despre energie spirituală?
Vechile culturi împărtășeau ideea că mormintele puteau deschide un fel de poartă, un portal sau un pasaj către o altă dimensiune, prin care sufletul să se întoarcă. Știm că acest lucru este intenționat, pentru că sufletul urma să pornească într-o călătorie către viața de apoi. În lumea antică, se credea că viața noastră fizică este doar o oportunitate, o pregătire pentru un destin vast, care ne așteaptă dincolo de această existență. Oare mormintele antice ascund mai mult decât odihna morților? Poate erau portaluri menite să reconecteze sufletele cu ființe din ceruri. Mulți cercetători ai teoriei antichității astronautice cred că răspunsul se află în textele misterioase ale Egiptului antic, coduri antice care încă așteaptă să fie descifrate. Saqqara, situată pe malul vestic al fluviului Nil, la aproximativ 32 de kilometri sud de Cairo. Acest sit arheologic este unul dintre cele mai vechi și mai mari cimitire din întreg Egiptul. Deasupra imensei necropole se află piramida regelui Teti, primul conducător al celei de-a 6-a dinastii ale Egiptului. Teti și-a ridicat piramida și templul mortuar acum mai bine de 4000 de ani. Dar această piramidă nu este doar un mormânt, ea adăpostește cele mai vechi texte religioase din lume, textele piramidei, scrieri antice egiptene, datând din jurul anului 2400 înainte de Hristos, care ne dezvăluie credințele și misterele spirituale ale strămoșilor noștri. În aceste texte, Osiris, zeul egiptean al vieții de apoi, joacă un rol central. Ele descriu ritualurile prin care trupul faraonului era pregătit pentru călătoria sa spre ceruri. Dar, potrivit teoreticienilor antichității astronautice, textele piramidei nu ghidau doar faraonul către viața de apoi. Ele ofereau instrucțiuni despre cum ar putea călători către alte lumi. Ce este cu adevărat fascinant este că, potrivit egiptenilor antici, acum aproximativ 25.000 de ani, zeii trăiau printre ei, apoi au dispărut din nou. Textele sugerează că oamenii și în special egiptenii antici pot ajunge din nou la zei.